Salutare lumea și bine v-am regăsit la 5 episod de Brawl Stars. Eu sunt Luca și astăzi o să jucăm și noi Brawl Stars ca de obicei. O să jucăm eventurile acestea. Ne-am intrat pe Brawl Stars mai devreme și am zis să fac episod. Haideți, dar mai trebuie să zicem să apăsați pe butonul să vă abonați la canalul meu, de să faceți și noi acolo 30 de abonați. Haideți să-i dăm drumul. Dați să-i dăm sună. Bun. Hai. Și încă unde îl văd acolo. O să arăt de acest bucur. Nu, ăsta. Dacă mai vreți episoade de Brawl Stars, să vă abonați la canalul meu. Scrieți în comentarii dacă mai vreți. Am glumit, o să mai fac, dar nu atât de des. Dar nu pot să fac episod. De peste 4 nu merge. Încă un suc. Minte. Că te-am luat. M-am ocupat în șocă și pe scăpai, Dumnezeule. Da? E bun de rin, n-ai de zice. Face praf, așa. Ce face asta? O să stăm puțin în bucură. Pentru de rin nu este nicio problemă. Nabule, nu mai lua. Ok. Acum cine-i fiertul? Unde ești, copile? Uite-l. Hai, mă, ha. Aha, da, odată. Ok, am înțeles. Așa. Ok. Șopul s-a schimbat în șop, n-am intrat asta să schimb. Dar să intra și în acest club. Acest club se numește Justina, are 42.000 de trofee, 836. Să intrați aici, mai sunt încă 90 de locuri libere. Să intrați, să facem și noi 100 de membri. Vă zic, orice să mă vezi. Să intrăm. Bea. Creu, eu nu vreau să joc pentru că nu vreau să duc la, gen să zicem, rank. Nu vreau să duc acolo ca să scad trofee, vreau să duc la rank 25. Cred că o să fie foarte greu. Hai să luăm pe Dynamite. E, habar n-am cum mă la pe tătăiță. Mă, tătăiță, fii cu minte. Hai, mă, tătăiță. Stai puțin așa. Că e ceva de discutat. Zici mie, unde dai tu așa de bine cu dinamită? Aha, da, mulțumesc pentru explicare. Mulțumesc. Bravo. Hai, Maria, pur și simplu. Hai să invităm pe ăsta. Cine sunt? Hai, dă-tot. Cum să dăm un... Solo e ok și solo, bun. Avem și gadgetul pentru că dacă avem toți brawlerii normal că trebuie să dăm, o să lucrăm să vă uita. Nu știu de ce pe Brawl Stars am făcut să nu meargă acela. Pe alt joc nu. Mortis! Yay! Mersi, Mortis, te urăsc! Nu să joc cu Mortis. Startorul bun.
Să jucăm un două acum. De două nu e atât de rău. Terminăm cu un bul. O să cred că o să mai postez în episoade Minecraft. Nu o să mai postez în să mai postez mâine cu episoade Minecraft. Era perfect. Vrea să ne scate. Vrea să filmare tot meciul. Hai! Fără pe Big Game e. Lasă-mă pe mine copile să iau și l-am băut. E delicios. Tata, te-a bătut. O să chemăm pe tata. Uii, tata, a venit. Uita mă cu băieții. Ăla, tati, bravo! Ai bătut. Deci nu o trofee la băiatul. Gomeci. Mie l-am bătut cât de trofee. Vedeți că avem aproape că o să fac un episod când nu fac asta la prieteni. A 15.000 de trofei, n-avea mult. Și avea și transaci. Dar oare la ce tăiere? Și ce trebuie? Nici nu merge. Aici. Ok. Acum să jucăm cu Bo, am jucat foarte mult ultima vreme pentru că Bo mi-e deloc! Asta se poate face. Un beatbox-ul la pe episod. Sper cutie, perfect. Mult leger de vară. Ems, serios. Poți chiar mai mult. Săgețile! Bă, te ia ăla, mă. Serios? Serios, bro? Bă! Ăla aici! Ok, bravo! Rico, felicitări, cel mai tare! Bravo! Bravo, Rico! Sorry, didn't see you there. Nu, poate câștigăm meciul ăsta cu Maxulaț. 3, 2, 1, blast off! Nu te pui tu cu Max, da? Tu ești decât de la trofii, rău, nu slab. Față de mine ai nicio șansă. Wow! Așa merge pentru votul. Să nu moare și asta. Tot cu asta. Nu, asta sigură că nu știu.
Asta are power 11 normal. Mai sunt. Turbo time! 13, nu știu. Doar răsim. Need more energy drink. Hey, what happened? Hey, what happened? Nu contează. Chiar dacă a murit. În care așteaptă să ia powerful. Asta e efectiv. Zici că e ca formă. Gen asta e furtună de gaz toxic și trebuie să o eviți. E ușor să nu eviți. Forma era pe formă. Rosta era pe formă. Efectiv, e prea esențial. Dacă ăștia sunt și invizibili. Dacă nu am. Direct locul, nu că nu-l luăm, îl luăm sigur. Hai că facem de asta înainte. Facem asta și eu, închidem episodul. Turbo time! Ok. Cam atât cu acest episod. A fost Luca și vă zic pa, pa.